Nu doar oamenii iau calea pribegiei din fața bombelor rusești. În refugiu a plecat și leul Mir. A ajuns la grădina zoologică din Rădăuți, acolo unde l-a așteptat deja Simba. Ambele feline vor pleca curând mai departe, tocmai într-o rezervație din Africa de Sud. Mir este un leu de 4 ani. Îngrijitorii lui din orașul ucrainean Sambir au decis că localitatea nu mai e sigură nici măcar pentru animalele de la zoo. Așa că au organizat un transport special care l-a dus până la Rădăuți. There are some more animals in Ukraine, big animals to save. There are many, many animals, big animals, wild animals that need to be saved. There are just too many, you can't even say the number. Drumul a fost anevoios, iar animalul sălbatic se acomodează greu cu noului adăpost. Alături de Simba, un alt leu ucrainean care a poposit pe meleagurile bucovinene, Mir urmează să plece mai departe, tocmai în Africa de Sud. So I have an organization called Warriors of Wildlife and I have a sanctuary in South Africa, 154 hectares. I already have 28 lions and one tiger from Ukraine in South Africa. With Mir and Simba, it will be now 30 lions. And we'll just continue to rescue as many animals as we can and take them to a proper registered sanctuary in South Africa. Între timp, angajații grădinii zoologice se vor ocupa de actele necesare transportului pe celălalt continent. Cei doi lei vor sta aici în perioada de carantină și perioada de carantină înseamnă 3 săptămâni, o lună, dar formalitățile și hârtiile vor dura 2-3 luni maxim de timp în care vor sta aici la grădina zoologică Rădăuți, apoi vor pleca către Africa, către sanctuar. Transportul celor două feline din Ucraina în România a costat aproximativ 3.000 de dolari. Suma necesară călătoriei în Africa de Sud este însă considerabil mai mare, întrucât va presupune închirierea unui avion.